Tubiști, am început să golesc bazinul cu carașii. N-am început filmarea de la început. Am un motor care luat de apă de fântână, nu știu cât trage ăsta pe... și furtunul duce până în grădină. Și vreau să golesc până, mai e până jos. Oho, vă gândiți că are, cred că are 1 metru și vreo 20, că e înalt ăsta. E și pietrici pe fund, care și oricum o să ducă pe fund. N-are că mai apare așa din când în când câte unii, dar... Ei, care este problema de golit? E la fel ca la acvariu. Golesc în așa fel să mai rămână... Uite, au început să iasă pui. A rămas... Care este treaba? E la fel ca la acvariu. Mai las în, să zicem, din 1000 de kg care are, 1000 de tone și 1000 de kg. Auzi, 1000 nu e de kilograme. 1000 de... E 1000, e o tonă. O să mai las cam vreo, să zicem, vreo 100, 200. Bine că mai ales și piatra pe fund. Eu nu-i văd, dar voi îi vedeți. Apare, uite. Ei, apare pe afară, pe acolo. Ei, e apa, vă dați seama că e tulbure. Nu e, măi, nu e ca în gâdlă. Și dacă am vibrator, nu contează. Și acum fac curățenia asta, cred că mai fac peste 3 luni de zile, că așa este. Mititei iese că iese după aer, după astea și apa, băi frate, s-a clocit. Și dacă pui tu vibrator, să clocește, mă schimbă, mânca apa. Eu care sunt cu acvarii, iubesc și știu ce înseamnă peștii, caut în așa fel să am grijă de ei. Dacă mă credeți, n-am luat unul de aici ca să mănânc. M-am dus pe piață, mi-am luat macro, mi-am luat herring, baby herring, dar nu m-am gândit. Și sunt mulți. Mi-e drag de ei. Să fie acolo, să aibă viața ei acolo. Dar dacă e cât să mănânci, mănânci 3-4 de aia. Dacă era un iaz mai mare, mai ziceai, da, bă, te bucurai, că oleu, n-am ce face și mănânc din el acolo. Dar la așa ceva, nici n-ai cum să te bucuri să mănânci dintr-un mic bazin. Să trăiască. Oricum, dacă mă credeți, am luat vermuși de aia, 6 lei, e cutiuță mică de vermuși. E pe aceea. Uite, o cutiuță de asta 6 lei. Vin, am aruncat acolo. Să mănânce și că cum îmi place și mie pastrama de oaie și asta, și lor să mănânce mâncare bună. Că zice ăștia, dă-le mămăligă, pâine, uruială, le dau și de alea, dar eu tot mai cumpăr câte o conservă de aia. Le cumpăr în continuu. Uite că se vede. Intră, iese, asta că o să o curăț. Adică curăț. Să rămână până un pic pe fund, că am furtunul, bag repede apă. N-a nicio treabă, nici n-apucă că doar nu golești, n-ai cum să golești până jos de tot. Mai rămâne acolo cam 100 de kg de apă.
Nici n-am mai... Ei, o să revin tot în continuare, un pic. Cu ceapele mă duc să beau apă. Uite mă, a ieșit. Stai așa, stai că nu pot să... Ei, ăștia, mama, tata, noi micii sunt pe la fund, ca așa e de obicei și în acvariu, la fel. Mama, tata, rămânem un pic. Am golit acum, adică am golit. A mai rămas vreo, cred că cel puțin 300 de kg dintr-o tonă. Și acum a băgat în el, dar vedeți, și tulbure apa. Tulbure, frate, e bine că așa este apa și de desubt este nisip, e asta. Iar după aia se limpezește. Mâine să vedeți cum e limpede lacrimă. Dar e tulbure din cauza că, wow, e atâția pești. Fac mizerie, alea, am spălat pe margini. Pe margini pe aici era, uite cum, am spălat cu peria. Dar, îmi împrospătează apa, indiferent. El a băgat în gârlă. Ce zic? Nu e, că e în gârlă nu este curată lacrimă. Dar oricum le revine și lor altceva, ei prospătează, nu stai în apa aia. Ce dacă bagă vibratorul? Uite piatra asta de aici. Ce dacă bagă asta? E așa de formă. Bine că e scoasă din priză. E scos din priză. Iată că am băgat apă. După atâta timp am băgat și apă. Ăla e vibratorul. Asta care e în priză aici. Strofa asta se face pentru toată adunarea asta frumoasă. Ei, sunt destui pește aici. Sunt, dacă ar fi ca să fac o petrecere și vine ceva la mine, bă, vreau un pește viu. Ba, milciocul acolo, scot 7, 8, 10, 20 de bucăți, îi selectez care e mai mici, arunc, care e mari, merge pe prăjeală sau pe gretar, depinde ce dorește prietenul meu. Nu vreau ca să îl dezamăgesc. Musafirul trebuie să fie bine primit când vine la tine. Așa mi-a plăcut mie. Să dai tot ce ai. Că nu ai tu, dai acolo și de bucata ta. Îți spun eu că îți merge bine după aia în viitor. Ei, acum, dar la golisea, l-am golit până jos. Ei, acum urcă. Băga furtunul, apă de la pompă. Uitați ce apă închisă la culoare. E cât ai, dar care e chestia? Ea după mâine se limpezește. Așa este, e tulbure. Aia mâine se liniștește, nu mai treabă, se duce toată, se decantează pe fund și rămâne liber. Rămâne o apă curată. Așa se întâmplă și la acvariu câteodată. Căci nici la acvariu nu scot un pic, să zicem, din acvariu 200 de kg, cât să scot, mă, cam 20 de kg tot rămâne. 20-30 de kg. Și vreo 170 de kg scoți. După aia pui apă, e așa un pic, acolo să limpezește pe dimineață. Ei, aici cam mi-a fi trebuit mie, cred că aș fi luat o pompă de aia, ca la acvariu, care trage mizeria și la vreo săptămână îl lipeam cu alea,
La vreo săptămână îl scoteam, spălam și el rămânea curat. Deci filtrul ăla, filtru, aia înseamnă pompă. Eu am zis pompă, dar filtru. Un filtru de la Petrotonă, e mai mare ăla chiar că filtrează. Și ăla nu mai trebuie să mai pui pompa asta cu vibrator, că să scoată bubuluce. Ăla e singur, ăla trage și curăță. Iar tu decât scoți și ai apa curată. La asta ar trebui să fii schimbat la o tonă la o dată la un an de zile, nu așa repede. A fost acum 3 luni, iar e nou, schimb așa mereu. Că ăla speldică buretele care e în el, dar e pompă mare, merită. Și chiar că mă intru pe internet, că găsesc, ei și mi-au o de-aia la o tonă să scoată. Deci pompă care pentru un butoi de o tonă. Vă place?